Comanda de la Avon, am desfăcut-o, primit-o astăzi, factura, 3 pachete ungulițe, micuțe, pe comandă, individual blue, un gel de duș tot pe comandă, 500 ml, Avon tehnic, ulei pentru păr, nu știu dacă scrie pe aici, ser pentru vârfuri despicate, 2 de comandă pentru 15 ml, pentru mustață, un unt de corp, l-am avut eu pentru mine, l-am comandat, stați-vă dacă pot să vă arăt, nu se prea înluminat deschisul. Acesta este. Să vedem. Nu știu. Ia să vedem. Poate mă face. Ia stați că închid și revin. Am revenit. Nu este foarte frumos. Este foarte plăcut, dar dacă dau așa, nu, așa a fost. Se deschide foarte greu, dar nu e nicio problemă. Am avut o comandă mică să transport. Acesta, eu zic gel de duș, dacă nu mă înșel. Da, gel de duș scrie aici în lume, cu cocos, o ojă, totul mi-am comandat-o. Aceasta este foarte frumos, îmi place. Nuanța, cred că aceasta este, nu, sau nu știu. 10 ml are. O mască pentru față. Cu argilă. 2 spray-uri. Little Black Dress și incandescent. Tot pe comandă. Aceasta pentru mine. Comandatul. Chiar îmi place. Astea le-am luat la 25 de lei. Am profitat de ofertă. Am făcut comandă de 160 de lei și am luat și cu 25 acestea. Și 2 pur blanca pe comandă. N-am avut comanda mare, n-am mai spus. Am avut 180 de lei. Acesta este un pliant. Ofertă pentru reprezentanți. Un catalog. Mai avem un magazin. Are. Găsiți și aici fete. Asta este set și un pliant, dacă nu mă înșel, da, de ziua îndrăgostiților. Aceasta aș vrea eu să comand. Am vrut și acesta să mi-l comand, dar am ascultat la o persoană tot de pe YouTube că nu este bun. O mare dezamăgire. Acum nu l-am luat nici eu. Caut ceva bun. A fost și mai ieftin. Nu mi se pare la ofertă.
Aici de bărbați, set. Nici acesta nu mi se par la ofertă. Erau și la 10 lei în alte campanii. Părerea mea. La revedere și sper că v-a plăcut clipul.